Prieteni, astăzi să vedem un nou upgrade în Brookhaven. Acum nu e cu filmele, dar e cu paste. Acum intrăm. Un upgrade de paste. Wow. Pentru mine trebuie un upgrade de paste, de paste. Uite. Egg Hunt and Easter Event. Trebuie să găsesc ouăle. Se pot să prind niște lucruri, niște cadouri. Se urmă gifting, se pot regala alte Game Pass la alții, dar de eu n-am nimic. Ok, e foarte frumos, e de decorat, acolo, sunt niște copaci de culoare diferite, dar acum putem să vedem că sunt niște, putem să găsim baby, nu pot să easy, ușor, medium, hard, dificil, extrem dificil. Atunci, facem baby. Ați vă arăt cum să facem toate ouăle. Atunci, hai să avem medium. Un ou ia ies, să găsesc unul. Un alt ou ia ies pe scară. Un alt ou este aici. Două ouă aici. Ouă aici. Până aici. Foarte ușor. Deci e baby. Unul aici. La aici. S-am terminat, s-am zblocat aici. Care, dacă ne ducem la mașină, e aici. E o motocicletă de ou. Mașina asta și o motocicletă de ou. Foarte ciudată. Bă, nu știu la se crede, dar e așa. Acum arată că am făcut baby, l-am făcut și prima, dar acum easy. Acum facem easy. Sunt 15 oi. Unul e aici. Unul e aici la poliție. Tot la poliție aici. Urmă sunt două aici. Unul aici la centrul de adopție. Hai să vedem înăuntru. Nu, înăuntru nu. Unul aici. Unul aici. Unul aici. Unul tot aici. Și încă 4. Aici. Aici. Și aici. Și ultimul e aici. Da, s-am zblocat aici, da. Și pentru mine prima dată. Hai să notăm un pic, să vedem cum e. Aici acum știu exact ca aici de prima, dar numai că este colorat. Și e mai frumos. Pe urmă zblocat mai este mai. Uite, e tot așa la sfert, dar e colorat. Frumos. Pune speed-ul. Cu baby și acum facem medium. Atunci trebuie să ne ducem în oraș, dar nu e în clădire. Aștept. Sunt toți 15. Aici la Starbucks Cafe e unul aici și unul aici. Pe urmă e unul aici la bancă, unul aici în hotel. Aici la hotel sunt mai multe. Unul e aici și unul e aici. Spate. Unul e la Burger Ban. Aici pe două copaci aici. 20, dar unul aici la mall. Este lângă magazin.
Pe urmă ies unul la ies lângă parucăria. Unul este aici. Unul aici la Town Hall. Aici. Unul aici la spital. Unul aici. Prima e un alt aici. La. Iacă. Prima e unul aici. Prima e unul aici la metro. Un nou e aici la aeroport. Unul aici la Burger Barn. Unul e aici la școală. S-a blocat un nou vehicul care e un nou. O mașină și de înalte. E foarte, foarte ciudat. E imposibil de controlat. E foarte, foarte mare. Oh my god. E mare, mare, mare. Sala de la dificil la ca asta, dar colorată. E foarte, foarte mare. Mare, mare, mare. În asta e încă mai mare decât o cursie. Face măsura dificil. Se trebuie o scară. Hai să prindem o scară. Aici e extrem. Aici obiect aici să facă cu extrem. Hai să prindem o scară. Și acum apăsăm. Ok. E unul aici. Unul aici. Trebuie să pui scara. Să te sui. Iacă. Unul aici pe trampoline. Trebuie să stai să-l prind. Da. Este un copac acela cu rințusul. Trebuie să prindă tot o scară. La... Să te sui. E bine să te sui prima aici. Și prima să stai aici. Trebuie să înțelegi multe ori. Ia că l-am prins. Acum am prins 3 ouă. E unul aici la apartamente, la pianul deasupra. Aici. E unul aici la Town Hall. Aici în piscină. Pe urmă, cum vedeți, unul aici la școală, care trebuie să ne ducem. Aici. Să se punem o scară. Ia. E foarte dificil. Vă să pui așa scară. Spiu. Dificil. Ce l-am prins. Scot scara să ne duc. Atât de se încă unul la sala sportivă. Trebuie să lăsă. Să prins. Am prins 7. Pe urmă iese unul la iese. Prinsă. Pe urmă în act nou ies la Santa Adolfo. Sună acolo. Și trebuie să ne ducem aici. Să prindem o scară. Și până sunem aici să prindem. Pe urmă e unul la aici. Prins. Era transpus de ori. Ok. Pe urmă e unul la aici. Pe urmă e unul la aici la Automall. Aici. Trebuie să ajungem aici. Să ducem aici. Aici. E un ou. Pe urmă e unul aici. Trebuie să mă duc deasupra. Trebuie să mă duc deasupra. Trebuie să fac gimnastică. La. Și aici. Pe urmă unul e aici. Asta de la congierii.
urmă aici la spatele și aici înăuntru. Trebuie să ne ducem aici înăuntru. Să prindem o secundă să așteptăm să ieșim. Ia că am ieșit de aici. Pe urmă e unul aici la bancă, aici. E unul la școale care nu m-am amintit care este aici. Ok. Să ne parcăm mașina aici. Pe mine să se mai e unul aici la mall, la Mospisa. Și unul aici. Cum am sui pe scare aici și până sară. Da. Prins. Pe urmă la Lac Madison. Dacă nu știți, un lac. Pe urmă aici la barcă. Trebuie să ne ducem aici. Să ne ducem aici. Să ne ducem aici. Aici. Trebuie să ne ducem aici. E oul. Pe urmă e un alt ou aici. La scăria asta. Trebuie să se ducem. Cu scar. Am reușit. Acum ne ducem aici. Punem iaca. Trebuie să ne suim și prinsă. Mai unul aici deasupra la hotel. Îți punem o scară aici. Asta ne putem sui deasupra. Să putem prinde oul la prinsă. Prima vez aici la Burger Barn. Aici trebuie să ne ducem să prindem aici. Oul ăsta. Ultimul ou să prindem mașina asta cu foc. Prima e unul la aeroport. Aici. Și gata, avem zblocat aici. Da? Și hai să vedem cum este. Wow, e roșu. Și de frumos. Și încă un lucru. Cum vedeți, animațiile sunt schimbate. Nu sunt schimbate, dar aici animațiile sau prima erau diferite. Acum sunt un pic diferit. Prieteni, dacă am prins astea și extremul și trebuie să-l prindem, dar n-l prindem în videoul de azi. Să-l prindem numai dacă videoul ăsta ajunge la 100 de vizionare. Și dacă vreți să vedeți cum se prinde extremul, trebuie să condivideți videoul ăsta, asta să facă mai multe vizionare. Și ciao! Ciao!